Ultimele raportări ale autorităților arată că numărul infectărilor cu noul coronavirus în județul Sălaj de la debutul pandemiei a ajuns la 3,081, după ce în ultimele 24 de ore alte 70 de persoane au fost confirmate. În total s-au vindecat 1047 de pacienți, iar 76 au decedat. Ultimele trei victime, care au pierdut lupta cu boala în perioada 30 octombrie-2 noiembrie, aveau vârste cuprinse între 44 și 89 de ani. Este vorba despre două femei și doi bărbați, toți patru suferind și de alte afecțiuni. Bărbatul de 44 de ani suferea de diabet zahară tip 2, fiind diagnosticat cu COVID-19 în 21 octombrie. Decesul s-a produs în 2 noiembrie. Rata infectărilor pe județ a urcat la 5,2 la mie, județul nostru continuând să fie lider în clasamentul național din acest punct de vedere. 26 de unități administrativ-teritoriale sunt în scenariu roșu, cea mai mare incidență de peste 10 la mie, având orașul Jibou. Îi urmează Cehul Silvaniei cu 9,85 și municipiul Zalău cu 8,60 la mie. Printre cele mai afectate comune se regăsesc Mirșid, Nușfalău, Sălățig, Someșodorhei și Hereclian, toate cu peste 6 la mie. În scenariul galben, cu incidențe între 1,5 și 2,87 la mie de locuitori, sunt 20 de comune.